Fernando Pessoa, Pingocha și Pința Oanei Bele. Cerere în 30 de rânduri. Eu, Fernando Pessoa, celibatar, major, locuind acolo unde lui Dumnezeu îi place să îmi îngăduie să locuiesc, în compania diversilor păianjă, muște, țânțari și alte elemente necesare pentru bunăstarea casei și a viselor, fiind eu încunoștințat chiar și prin intermediul telefonului că ar urma să pot fi tratat ca ființă umană, începând cu o dată ce urmează să fie stabilită și că respectivul tratament ar putea însemna ca ființa umană să primească nu o sărutare, ci doar simple promisiuni despre o posibilă sărutare, fiind amânat indefinit, iar până atunci, Fernando Pessoa ar urma să dovedească faptul că 1. Are vârsta de 8 luni, 2. E frumușel, 3. Că există, 4. Că e acceptat de entitatea care are în sarcină distribuția bunurilor de consum și 5. Nu se va sinucide înainte de termenul stabilit, cum ar fi fost obligația lui naturală. Cer, spre liniștea persoanei însărcinate cu distribuția bunurilor de consum, să mi se elibereze un atestat din care să reiasă 1. Că nu am vârsta de 8 luni, 2. Că sunt o sperietoare de cior, 3. Că nici măcar nu exist, 4. Că sunt disprețuit de entitatea distribuitoare de consum, 5. Că deja m-am sinucis. Sfârșitul celor 30 de linii. Aici ar trebui să se menționeze în așteptarea împlinirii faptului, dar nu trebuie să te aștepți la nimic. 14.09.1929. Și o să citesc o scrisoare al Ofeliei, ultima, către Fernando. Fernando, am fost extraordinar de tristă că nu eram acasă astăzi, ca să vă răspund la telefon. Așa v-aș fi auzit cel puțin vocea, chiar dacă nu aveam plăcerea să vă văd. Dar s-ar zice că tot ceea ce ar putea să-mi aducă plăcere mi-e interzis, deci nici nu v-am văzut, nici nu v-am auzit. Vă mulțumesc așadar în scris pentru urările de Crăciun. Se împlinește un an de când ați venit aici, vă aduceți aminte? Erau și Olavia cu soția lui. Și pusesem atunci atât de mulțumită, gândindu-mă că era un semn bun, fiindcă se poate spune că ceea ce faci în prima zi o să faci și pe durata întregului an. Dar până la urmă, anul acesta a fost o enormă decepție. Atât de mare, încât nu am avut nicio zi fericită. N-am mai știut ce înseamnă să fii vesel. Entuziasmul nou obișnuit a dispărut cu totul. Nu inventez nimic, știți prea bine, jur pe Dumnezeu și știți bine că sunt foarte catolică. Dar de ce mă încăpățânez să vă acuz din moment ce nu hazardul vreunei greșeli ce vă aparține, Fernando, m-a făcut să am trista idee de a vă iubi? Vă doresc un an nou bun, cu multă fericire, preajma ființelor care vă sunt sculte. Gânduri dragi de la prietena voastră, Ofelia, 25.12.1933. Mulțumim, Oana Pena! Scrisorile de amor ale lui Fernando Pessoa către Ofelia Queiroz, ale Ofeliei Queiroz către Fernando, un amor nefericit, dar care a avut și momente de vârf, momente în care Fernando i se adresa ei cu iepurașul meu scump, iubitica mea dragă, ci pernuța mea pe care depun mii de sărutări, până la momentul final, când, bineînțeles, a urmat o despărțire iremediabilă din cauza lui Fernando Pessoa, din cauza multiplicității lui, căci, susținea el, au intervenit heteronimii ca să-i despartă de Ofelia. Deci până și în viața lui cea mai intimă se folosea de heteronimi ca de niște ființe pur și simplu separate, care, pentru a-i acorda timp să creeze, să gândească, au hotărât să-l despartă fatalmente
toată Oltenia. Vă mulțumim!